Astăzi, stați un pic. Ok, salutare tuturor. Astăzi ne jucăm Brawl cu Sasha și Matei și Andrei. Da. Okay. Acum câteva secunde ne-a picat un skin. Mie mi-a picat un skin. Băi, nou haideți legendar. Da, haideți să vă uite. arătăm. Legendar. Flame heroines reporting for duty. Ba da, ăsta. Ăsta. Sau da, ăsta e. Ăsta. Da, ăsta e. E legendar. Ca să știți. Dar că nu joc ăsta. Joacă, bro. De nu joc Ember. Zici Damian? Na, bă. Da, joacă cu Damian. Na, joc ăsta. Bă, n-ai prins stage? Cine? Da. Păi- N-am niciun prestige. Ia mă, ia. Am prins stage. Așa, Știu, te dai mare. Eu? Da. Nu. Da, tu n-ai skin-ul ăsta, în primul rând, pe Poco. Bă. Ce? Dar tu ai tu un spike ăsta? Hai, Virgaj, ready. Matei să dea. Bă, Matei. Nu, să nu legem brule. Matei. Du-te și tu ce am castor ca spun astea. Adu și chipsurile. Mă duc și... Ok. Dar știi ce? Știi de ce să merg? Știi de ce să merg jos? Bine. Bibi. Baby. Cotlet, cum îi zic eu. Cotlet, Mă, mă. Bibi. Mă, ce, Bibi? Sunt bun? Mă, că? Cât de cât? Să ce vrei? Dai, Bibi. Vină cu amă. Are chipsuri cu cârnață ăsta. Și nu glumim. Și mai are și cu Vere, nu fără kill, mamă. carne. Mamă, Vere. Nu e carne. Voiam să zic doar că nu credeam că e. Bro! Îl iau eu. Până mama must kinda homeless. Îl iau eu. Sau hai că îl omor eu pe ăsta. Hai mă, Bibi. Dacă ai tu. Triciat. Trebuia să dau foarte tare. Vine Matei, Robin. Eu nu joc. Dacă nu... Tu nu joci, dar că tu iei kill-uri. Iau kill-uri? Da! Bro, nu mai fra! Eu? Da! Mărcă, Bibi. Dar de ce nu mai joci? De ce? Eu sunt singur. Vere. Da, Matei a dat gol. I-am dat cel mai mare kill cu... Bă, fraților, am dat cel mai mare kill cu 17. Cel mai Power. mare kill, Vere. Going slow. Bro! Uitați câtă viață are. Bă, fraților, uite cât mai am. Adică, da, nu le dau pe astea. Aștept să îmi pice și astea două ca să-l fac pe ăsta, să aibă mai mult. 150 de Da, bă. Bă, hai de ren. Da, bă. Hai, bă. Super are, își dă-l încolo de super. I am not in my own plate. Bă, tare? Cine e rare, scuze că am zis asta. Haideți, bă, dați de ren. Bă, Rank. ren. Joc Brom. Ești brom? Da. Bă, dă-și mie, dă-și mie. Jocul Spike. Ok, bun. Ei, eu nu-mi plac alea. Care e asta? Da. A mea este mai bună. Ia. Nu-mi place nici una, nici asta. Nu-mi plac. Hai, bă, haide, bă, dă. Eu? Mhm.
Hai mă, că nu știu telefonul. Uite, asta e cel mai mare mâncăcios. Vedeți că copilul ăsta Sasha e cel mai mare mâncăcios de pe lume. Adică el când se joacă Fortnite și trebuie să mănânce, el... Gata, a mâncat. Trebuia să mi lași pe Spike. Nu. Where cook? Da, mă, da. Eu credeam că Spike. Da, mă, da. Au! Haide mă, Cordelius. După mine. Da, mă, da, Tito. Cordelius. Bun! Fac un alt timp. Hai de peste. Nu, asta mi-a mult, fratele, da? Au! Dă-mă de-ai, dă-mă de-ai. Dă-i. Ce-i bun? Nu! Da, după aia cu felul meu. Hai, bă, băie. Ce n-ați mă ucide? Bă, frate, da. L-am omorât pe Cordelius. Ți-am furat kill-ul. Aha, am tot, am tot. Idan. Stai nervate, bă. Da, mă, da, ți l-am furat, ți l-am furat. Cu hârtii care fur kill-ul. Power 20 de Na, eu fac 1000. Oh, We can do this! 1000 viață o să mai ai. Nu știu ce spuneam pe el. Uite câtă viață am. Yeah! M-am jucat prea mult. Da, ce multe Cât ai? 1950. Na, bro. A. Cine vă mânta, mă? Da. Haide, bă, dați. Am 1887. Hai, bă, Dorele. Bravo. I wanna be Hei. Iacă. Dubu. Așa că am. Nu, bă! Nu, bă! Vreau să joc la ea, în lor. Ăla-i? Da, la Bomac. De, când am mișcat primul mișcări, și am, bun. Am mișcat primul mișcări de reanguri. Și am câștigat. Oh, m-a omorât Piper, bă. Da, m-a omorât Piper. Perfect. Nu, bine. E sucit, dai. Eu acum am mai multe viață decât tine. Mr. Bunny. Du-te pe el. Nu. Ai grijă, joacă. Nu. Nu. Asta. Perfect. Nu cred. Nu! Nu vrei. Mr. Bani. Îl cheamă pe ăla. Nu vrei să întâlnim.
Hai să norocim. Nu am, Na, vreau să-mi pun foc. Hai. Mergem? Bun? Nu! Da, Mă, da! Mi-am dat ok. Trebuie să pun set 5 mai repede. Mama, Matei! Și Matei. Ia vede, snipe! Snipe! Mamă, ce snipe am dat! Nu, s-a dus super. Da, mă, da! Easy! Bine, am dat ce... I-am dat ce prea... Power. My magic's thicker than gumbo. 5 de gemuri. O 1977. Scot, dar nu! Fa! Nu l-a luat pe Mortis? Mamă, bă! Ce? That's ready. Optimism is lack of information. Eu sunt offline. Nu. Ei, n-ați nu. Let's go! Vreau să soare. Hai, bă! Hai, că nu te-am făcut! Deci, Matei, avem fix aceeași cele. Am aceeași gadget. Fix aceeași power. Da, sunt cup. Sunt cup. Bă, Matei! Matei, știi că vreau să știu eu cu vrei. Bă! Ăla nu tot brawlerii, știu. Așa, Matei, Acolo? Andrei. Am încercat. Așa. Da, eu l-am încet. Nu, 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 nu. Nu. Cum îl cheamă pe ăla, Guguș? Nu se mai apropie nimeni de minge. Uite, le frică. Stați toți! Da, Da, mă, da! ce? Brăscător. Ce save-uri dau! Stai, joc cu cod. De ce eu? Ia tu! Nu. Ba da! N-a vrut să-mi fac. Hai, Matei. Eu stau fundaș. Da, mă, da. Mamă, bă, trebuia să vin toți stricați în momentul ăsta. Adevărul, bă. Ah!
două. Ok. Trebuie să închidem. Pa, pa. Stați un pic. Ok, pa, pa. Da, ei sunt cam mulți.